se pot vedea astăzi și Viena. bineînțeles pe unde e posibil s-au păstrat aceste așezăminte. Când o să revenim, o să trecem pe lângă apeducte și o să trecem și pe lângă muzeul în aer liber, Aquin și clădirile de muzeu care au exponatele mai mici. Dar acum, traversând Obuda înseamnă Buda cel vechi. Deci asta a fost una dintre orașele care erau separate. Deci vorbim de Budapesta ca un oraș foarte, foarte vechi și foarte nou. Obișnuiesc să spun, este un oraș care a fost locuit de peste 8000 de ani, dar în același timp este un oraș care anul ăsta împlinește 151 de ani, fiindcă vorbim despre Budapesta numai după unirea celor trei orașe, Obuda, Buda și Pest. Asta s-a întâmplat în 1873, deci anul trecut am avut 150 de ani. Bravo. Dar cele trei insule care spuneți în Partea Obuda este partea prin care am trecut noi acum și deja vedem dealurile. Trebuie menționat faptul că Ungaria în sine obișnuiește, deci ungurii din Ungaria obișnuiesc să numească aceste dealuri chiar munți, fiindcă înălțimea cea mai înaltă de pe teritoriul Ungariei de acum are 1000 și un pic doar, deci nu avem munți foarte înalți, dar numim aceste dealuri câteodată dealuri, câteodată munți. Aceste dealuri pur și simplu sunt dealurile Piliș, cu mai multe văi, dar de jur împrejur la acestui deal Piliș este curbura Dunării.